Bun, bine ați venit la un Astăzi o să ne jucăm Minecraft. Da, Minecraft, versiunea cu cai. Dacă știți versiunea, e bine. Nu o să joc cu alea, cu zi, bă. Nu o să joc eu cu țigănii modder sau alea. Da, așa, doar să vă arăt și vouă cum e Minecraft-ul cu cai, că poate nu știți. Hai să-mi bag skin-ul. Am un skin, mi l-am luat de pe net. Stați un pic, că e mai complicat pe păcat. Bă, deci, scrieți pe pisica mea, mai Minecraft. Ia și voi ce vă dă. E un prost care zice că ar fi pisica mea. Uitați-vă și la ăla. Ăla, bă. Haideți să ne jucăm. Am ales aici o hartă făcută de prietenul meu. Cum să zice ceva castel, ceva. Eu pur și simplu am stat pe server ca să-mi facă. Ok. You live in a large city. Busy streets, crowds of people, and never-ending traffic. Da. Așa se întâmplă să dă reclame. Bun, am semnat. Scuzați-mă că am o pictură pe care să-mi să nu înțelegeți, dar am lăsat pe bătele de nivele. Nu știu seama că peștele ăsta nu e ok, n-am. Asta era pentru vărmea, apropo. Deci, nu vă zic IQ, nu vă zic nimica, e secretos. Nu vă zic cum se numește serul ca să nu intrați cu hack-ul. Dacă intrați cu hack-ul, da, și am aici niște piatră redenumită pulser. Piatra aia o să folosesc eu pentru sufletul meu. Da, nu uitați să vă zic că am un siltat. Dacă vreți să nu mai am siltat, ia follower-ul. Bă, așa o să fac eu tot drumul. Presupun că o să mai dau așa. Bun, aici vom tăia și ne reîntoarcem. Bun, am revenit. Nu mă întrebați de ce nu i-aș pierdut, fiindcă am găsit diamante. Și am făcut de toate diamantele. Uite că arată frumos. Cărbune. Ok, cărbune. Bă, cărbunele trebuie. Dacă nu ai cărbune, nu mai are niciun sens. Adică cărbunele e baza. Dacă găsești cărbune, e baza. Adică, cărbune trebuie. Bă, cum am dat seama, bă, că m-am întors. Da, o să facem de vreo oră. 15-20 de minute. Hai să-mi folosesc și eu puliferul. Să-mi ziceți dacă vă enervează, fiindcă n-am punctul ăla unde acolo dau. E un jec să joci cu aia. Mie pur și simplu nu-mi place să joc cu aia. Da, bă, iar am căzut. Nu-mi zic. Ok. Căul.
calma. Că nu ai să faci cu prea mult căul. Dacă ai de la cu furtuni, bă, dacă iar m-am dus. Oh. Hai să mă... Hai să iau și lui. Da? Bun. Am mai să intrăm cu asta. Și o să-mi dea exces de cărbune. Nu știu cât cărbune am deja. Da. Cam cărbune fac din 20 și ceva de blocuri. Ia-ți vă voi pe filmare. Iete, aproape un stack de cărbune în 20 ceva. Da. Da. Aș putea să profit. Ar fi să fac decât 9. You live in a large city. Garden skips. Bă. Ok. Și vom pune noi fix 9. O vom redenumi. Am un level easy. Chiar n-am niciun crafting tablet. Am să mă tem. Bă, ăsta că n-am dificultate. Ok. Să nu mă prindă pe afară dificultatea, că n-am mă. Bă. Țiganii e bine că am blocuri alea de slime acolo jos. Bă. Bă. Vă zic cum se face. Bam. Tu și faci. Închid astea că doresc să nu intre porci ceva. Fix aici am un ban de ăsta. Și aici pot să mă duc și la lemn. Și încă n-am, că-ți trebuie lemn. Bun. Ce cură de lemn, fiindcă nu. Îți trebuie și lemn. Deci nu ai cum să joci Minecraft fără lemn. Vrei măcar să aibă un topor de stone de iron. Goldul nu e bun. O să știi, goldul e cel mai prost material. Până și wood-ul e mai bun. Nu pe mine. Am tot să avea wood, doar un de gol. Amează de mine. Ai bă, pe bune, a început ploaia. Ce rău fac. Hai să tăiem și noi aici un pont de white. Ca să facem și noi rost, bă, de lemn. Și că nu e cum să trăiești în Minecraft fără lemn. E că îți trebuie mereu, cum vă zic ce materiale îți trebuie mereu, cobblestone, lemn și nu știu, botă sau nu cum să o fac. O să prea să totul. Nu știu. De ce să iasă în mine? Să că am blocuri și pot să mă faci. Cred că pot. Nu știu cât de mult am ieșit. Bun. Eu cred că să sparg. Că să spargă teribil. Asta e viteză pură, bă. Bă, 45 de lemn din
câțiva copii. Bă, sigur nu ți arunca bucători. 40 și ceva de eleni de câțiva poamișori. Scoazați lagul, dar n-am ce să-i fac. Și știu, bă, că lemn am făcut. Pot să-l fac tot. Mai întâi fac butoane. Contează că stai spulce. Adică contează că sunt lemn. Contează că ai lemn. Ok. Și de aici ne vom face noi. Bă. What? What the fuck is going on? Eu cream că merge. Dacă mergi din toate astea niște stone bricks. Că n-am prea multe de astea și nu că nu fac cu ele. Hai să le facem cu toate stone brick. Ori. Să mergem sus. Vedem că am făcut toate acele tipate. Bă. Nu că nu sunt că nu trebuie să fac oblestone. Gata. Holy fuck. Că mie îmi trebuie acum și niște cobblestone. Acum dă-mi asta. Astea și niște cobblestone. You live in a large city. Busy streets, crowds of people, and never-ending traffic. You start dreaming of trees growing right outside.